Bună, prieteni! Astăzi vom vorbi despre o problemă foarte controversată, și anume toxoplasmoza. Ce este, cum se transmite și cum ne afectează pe noi. Să începem! În urmă cu câțiva ani, medicii înspăimântau femeile însărcinate despre riscul major pe care îl reprezintă pisica pentru evoluția sarcinii și sănătatea fătului. Mămicile gravide erau sfătuite să renunțe la pisica familiei, cel puțin pe perioada sarcinii, însă de cele mai multe ori abandonul era definitiv și multe pisici, nevinovate, se vedeau aruncate în stradă de familia iubitoare în care crescuseră. Cercetările au evoluat în favoarea pisicilor care au fost declarate nevinovate de transmiterea acestei boli în mod direct. Totuși, și în ziua de astăzi se mai întâmplă să fie declarate țapii spășitori pentru toxoplasmoza la femeile gravide în special, însă majoritatea medicilor nu mai interzic femei însărcinate să dețină o pisică sau chiar mai multe. În continuare vom vedea ce este și cum se transmite de fapt toxoplasmoza. Ce este toxoplasmoza? Toxoplasmoza este o boală provocată de un parazit unicelular numit Toxoplasma gondii. Este una dintre cele mai frecvente boli parazitare care afectează aproape toate animalele cu sânge cald și oamenii, însă pisicile sunt printre cele mai întâlnite gazde. Parazitul își completează ciclul de viață în organismul pisicii, acestea fiind singurele mamifere la care Toxoplasma gondii este eliminată prin fecale în mediu ca parte a ciclului de viață. Cum se infectează pisicile cu Toxoplasma gondii? Pisicile devin cel mai adesea purtători de Toxoplasma gondii prin uciderea și consumarea animalelor sălbatice care au fost infectate. De asemenea, o pisică mai poate contacta boala dacă vine în contact cu fecalele unei pisici infectate. Odată ce pisica este infectată, parazitul se înmulțește în intestine, până când ouăle imature vor fi eliminate prin fecale. Pisicile infectate pot elimina ochisturi timp de 2 săptămâni de la infectarea inițială. Care sunt simptomele toxoplasmozei la pisică? Majoritatea pisicilor devin imune la această boală la primul contact cu parazitul. În unele cazuri însă pisica poate prezenta diaree ușoară și mai rar pot fi afectați pulmonii, ficatul și sistemul nervos. Puii de pisică sunt mai vulnerabili în fața acestei boli, mai ales dacă sunt infestați cât sunt încă în pântecul mamei și pot prezenta semne clinice după fătare. Cum se diagnostichează toxoplasmoza? Toxoplasmoza este diagnosticată de regulă pe baza istoricului, a simptomelor și a testelor de laborator. Măsurarea anticorpilor IgG și IgM la Toxoplasma gondii din sânge ajută la diagnosticarea bolii. Prezența anticorpilor IgG la Toxoplasma gondii în sângele unei pisici sănătoase sugerează că aceasta a fost infectată și cel mai probabil acum este imună, deci nu elimină ochisturi. Prezența anticorpilor IgM la Toxoplasma gondii în sânge sugerează o infecție activă a pisicii. Absența anticorpilor Toxoplasma gondii de ambele tipuri sugerează că pisica este susceptibilă la infecție. Tratamentul toxoplasmozei la pisici. Tratamentul include de obicei antibiotic pentru a controla infecția și a preveni progresia ulterioară a bolii în sistem. În cazul infecțiilor severe, pisicile pot avea nevoie și de internare pentru administrare de fluide intravenos. Pot lua toxoplasmoză de la pisica mea? Cum se infectează oamenii? Deoarece pisicile elimină ochisturile doar pentru o scurtă perioadă de timp, șansa de expunere umană este mică. Prezența unei pisici în casa ta nu înseamnă că te vei infecta obligatoriu. De reținut este că boala nu se transmite nici prin atingerea unei pisici, nici prin mușcătură sau zgârietură. În plus, pisicile care locuiesc în interior, care nu vânează și nu consumă carne crudă, nu sunt predispuse la infecția cu Toxoplasma gondii. Oamenii pot contacta parazitul prin următoarele mijloace. Consumul de carne contaminată crudă sau gătită necorespunzător. Ingestia accidentală a cărnii contaminate după manipularea ei și necurățarea corespunzătoare a mâinilor și a ustensilelor. Consumul de apă contaminată. Ingestia accidentală a parazitului prin contactul cu fecalele unei pisici infestate. Ingestia accidentală a solului contaminat dacă nu vă spălați corespunzător după grădinărit. Consumul de fructe și legume nespălate din grădină. Atenție! Boala nu se transmite prin contactul direct cu pisica, ci doar prin ingerarea elementelor infestate. Am lăsat pentru final întrebarea care macină multe viitoare mămici iubitoare de pisici. Apariția unei sarcini implică excluderea pisicii din familie? Răspunsul este categoric nu. Acesta a fost episodul de astăzi și dacă v-a plăcut, vă rog să dați un share, să vă abonați, iar pentru notificări apăsați pe clopoțel. Pentru orice întrebări legate de videoclip sau probleme medical-veterinare, vă stau la dispoziție în secțiunea de comentarii, pe adresa de mail din descriere sau pe pagina de Facebook.